Recent a fost lansată etapa 5 a finanțării din cadrul Programului Național de Cadastru și Carte Funciară. În cadrul acesteia au solicitat finanțare, potrivit conducerii Oficiului Județean de Cadastru și Publicitate Imobiliară, 48 de unități administrativ-teritoriale din Maramureș, pentru care Agenția Națională de Cadastru și Publicitate Imobiliară oferă 1,2 milioane de euro. Asta pentru susținerea cadastrului sistematic. Primarii localităților din județul Maramureș și nu numai trebuie să știe că în săptămâna aceasta, cel mai probabil spre sfârșitul săptămânii, vor primi invitația de a veni să semneze contractele de finanțare, după care, după ce vor semna contractele de finanțare, dumnealor vor trebui să-și găsească un prestator de servicii cu care să încheie contract de prestare servicii pentru suma pe care au semnat-o sau o vor semna în cadrul contractului de finanțare încheiat cu Oficiul de Cadastru și Publicitate Imobiliară Maramureș. După care, în funcție de programul stabilit de comun acord cu prestatorul, vor efectua informarea publică a cetățenilor și deplasările în teren pentru realizarea ridicărilor topografice. Fiecare unitate administrativ-teritorială poate solicita până la 160.000 de lei pentru realizarea cadastrului sistematic gratuit pentru cetățeni. Aceste operații de realizare a documentației vor fi realizate de prestator, de prestatorul cu care se încheie contractul de prestări servicii și nu de primăria ca atare, primăria oferind însă un sprijin activ în realizarea tuturor etapelor care sunt incluse în cadrul Programului Național de Cadastru și Carte Funciară.